Dar de unde ai ăsta? De la o revistă de colecție. Nu e tare? Da, dar e puțin cam sinistru, sincer. Hai, mă! Ok. Ai grijă, dă-mi e. Și nu e sinistru deloc. Nu ar speria nici măcar un copil de 5 ani. Da, da, asta pentru că din ce în ce mai mulți copii în ziua de azi sunt fani chestii horror. Și asta pentru că au început să apară din ce în ce mai multe cărți și animații cu vampiri și monștri și etc. Cei drept sunt foarte mișto, adică, spre exemplu, Coco chiar a meritat premiul Oscar pentru cea mai bună animație. Da, să știi că ai dreptate și, uite, mă gândeam acum, făcând o paralelă cu generația asta, noi când eram mici, cel puțin eu, nu aveam parte de astfel de desene. Nici nu se făceau desene cu monștri, zombii, da, vampiri cum se fac acum. Și nici cărți nu erau atât de multe. Și vezi, pentru mine chestia asta, când vedeam un monstru sau un zombie sau, mie mi se părea ceva horror, mă speria, știi? Da, păi și pe mine, și pe mine. Da, ceea ce e bine că, na, copiii din zilele noastre sunt mult mai relaxați când vine vorba de o carte ilustrată cu zombie sau de filme de desene animate. A, și apropo de asta, că mi-a adus aminte, Schelețuc, stai aici. Cei de la editura Corint au scos o poveste foarte tare, o cărticică ilustrată pentru cei mici, chiar și pentru cei mari, Mortina, o poveste care te face să mori. De râs. Dragă Nona, deja ne-am obișnuit să dăm peste tine la toate lansările și evenimentele importante de carte. Vreau să-mi spui în primul rând, pentru cei de acasă, ce este Mortina? Mortina este un personaj absolut încântător, este imposibil să nu vă îndrăgostiți de ea. Nu știu dacă sunteți fan sau nu ai faimosului serial sau filmului Familia Addams. Ei, Mortina este fix personajul scos din cadrele respective. E o puștoaică care își caută prieteni, e o puștoaică altfel, care ne învață și mai ales învață pe cei mici să accepte diferențele și să accepte învață să se uite în jurul lor și să vadă și în spatele aparențelor. Ea este un zombie care trăiește într-o vilă, Decadența, se cheamă Decadenta, se cheamă vila, și trăiește împreună cu mătușa ei, o mătușă care încearcă să o țină izolată și sub un clopot de sticlă, așa, tocmai ca să o protejeze. Dar, da, și de fapt ea își caută singură drumul și își croiește singură drumul spre prietenii ei de afară, de dincolo de gardul vilei, și dacă reușește sau nu să se integreze și să-și găsească prietenul, să trebuiască să citiți cartea. Cartea se citește foarte ușor, dar recomandarea mea este să o citească părinții împreună cu copiii, pentru că este foarte plină de învățăminte. Personajul este foarte bine construit, mesajul este foarte clar și la obiect, transmis în cuvinte foarte simple, dar imaginile, ilustrația care însoțește cartea și fiecare pagină sunt excepționale. Adică sunt niște ilustrații care chiar pot fi discutate cu părinții, se poate pleca de la acele imagini și de ce nu să-și construiască ei alte spații. Și povestea ei poate fi adusă în spațiu românesc. Autoarea este o italiancă care e celebră pentru cărțile pentru copii. De ce spun că poate fi adusă în spațiu românesc? Pentru că Mortina poate fi înlocuită cu orice alt copil altfel de la noi de aici. Și când spun altfel, ne gândim și la copiii bolnavi și la copiii care au ciudățenii, care sunt cu ușoare dizabilități, etc. Exact. Sau care pur și simplu, da, exact, care nu reușesc să comunice și niciodată nu ne întrebăm de ce nu reușesc să comunice. Și atunci, cartea asta îi poate face să găsească soluții pentru integrarea acestor copii. Este recomandată pentru copiii de la 8 ani în sus. Este accesibilă oricui, este un limbaj foarte clar, sunt cuvinte simple pe înțelesul tuturor, dar atenție, nu triviale. Deci nu găsim urmă de trivialitate, nu găsim un limbaj licențios sub nicio formă, și ăsta este iarăși un mare avantaj al cărții. Așa că spor la citit! Spune-ne și câteva cuvinte despre ce se întâmplă astăzi la evenimentul de lansare. Lansarea are loc la Zumzehie, o cofetărie în spatele magazinului Unirea. A fost o clasă de clasa 1,
care și-au făcut tot felul de poze, s-au mascat, s-au costumat în diverse cu diverse accesorii de Halloween, pentru că mare parte din acțiunea din carte se petrece în preajma Halloween-ului și care sunt extrem de entuziaști de, vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat aici și au făcut semne de carte. Și deci pleacă acasă cu amintiri foarte plăcute. În general, acțiunile pentru lansările de cărți pentru copii trebuie să fie făcute în genul acesta, pentru că altfel nu-i captezi și nu le atrage atenția. Și atunci cei de la editură s-au gândit că ar fi cazul să îi implice direct în acțiune și se pare că a ieșit. Da. Așadar, e o carte pentru toți copiii și merită citită. Vreau să te mai întreb, Nona, ce proiecte ai în derulare în perioada asta? Legat direct de editură, da, pot să spun că oficial sunt deja coordonatorul unei noi colecții în cadrul Corinth Junior, se cheamă colecția Smart Age. Este o colecție de cărți pentru copii de la 12 ani în sus. Deci, primele trei apariții editoriale vor fi niște cărți de excepție. Nu vă dezvălui deocamdată titlurile, dar vă spun clar că fiecare carte are o poveste specifică, cu personaje foarte bine conturate. Sunt adolescenți care au diverse probleme și o să vedeți că sunt adolescenți pe care îi găsim și la noi. Din cărțile respective se învață mult despre ce înseamnă prietenie, dacă mai există prietenie în ziua de astăzi, care mai este valoarea ei, care este relația, o carte este axată pe relația dintre copii și părinți și ce înseamnă maturizare forțată și expunerea copiilor la maturizare forțată. O să vă placă, vă garantez că o să vă placă, sigur o să vă placă, sunt cu ilustrații foarte bine puse la punct, traduceri impecabile, se lucrează mult încă la partea de redactare acum pe ultima 100 de metri și vă așteptăm la lansări. S-a întâmplat astăzi aici un eveniment foarte drăguț de lansare, o carte pentru copii foarte drăguță. Cum s-a desfășurat evenimentul? Cum s-au comportat copiii? Le-a plăcut, nu le-a plăcut? A fost o experiență foarte, foarte drăguță. Mi-a părut bine să revăd atâția copii într-un singur loc, deci îți dai seama că a fost nebunie. Noi am gândit evenimentul ăsta ca o joacă, de fapt. Am pornit evenimentul de lansare cu un atelier de creație, pentru că am zis să facem niște semne de carte pe care, de fapt, ei să le confecționeze singuri, să le oferim ghidaj, dar imaginație, combinații de culori, asta să rămână la latitudinea lor. Și au ieșit niște lucruri foarte, foarte simpatice, pe care bineînțeles că le-au luat acasă și destul de simplu de realizat. Ce zici? I-ai convins pe toți de aici să citească Mortina? Eu așa sper, este un personaj foarte, foarte simpatic. Chiar dacă la prima vedere poate te înspăimântă puțin, copiii sunt familiarizați cu astfel de personaje și ne învață și anumite lucruri educative până la urmă. Cum ar trebui de fapt să acceptăm lumea din jurul nostru, chiar dacă există diferențe, și să nu creăm tipare sau să încadrăm persoanele din jurul nostru în anumite tipare negative. Să încercăm să fim prieteni cu toată lumea și lucrul ăsta se vede în carte. Spune-mi puțin și despre colecția Corinth Junior. Ce surprize aveți anul ăsta? Noi, bineînțeles, dacă sunt surprize, nu o să dezvălui foarte mult, dar am lansat de curând o enciclopedie pentru copii, foarte, foarte variată. Sunt multe domenii abordate în enciclopedie, cum ar fi istoria, geografia, științele, tehnologia, și sunt explicate toate pe înțelesul copiilor. Cam asta ar fi în perioada aceasta. Mortina, pe care am scos-o îndrăzneț în februarie, sfârșit de februarie, început de martie, cu toate că povestea se leagă un pic de Halloween. Așteptăm și continuarea, pe care să o lansăm chiar de Halloween, da. Dar dacă urmăriți noutățile noastre, o să fiți la curent și cu lucrul acesta. Vreau să vă întreb, copii drăguți, adorabili, în primul rând, câți ani aveți fiecare, să-mi spuneți, și apoi ce părere v-a făcut cartea asta, Mortina, cum vi se pare?
Am 7 ani și îmi zbor foarte drăguță. De ce? Vreau să fie prietenul numai că mătușa ei nu o lăsa. Și până la urmă s-a gândit, s-a încuiat în camera cu praf să se macheze, să se îmbrace cu hainele mătușii ei. Și apoi când a coborât pe scări, pur și simplu mătușa ei a țipat. Și atât. Și de asta îți place. Am înțeles. Tu? Îmi place pentru că este amuzantă, dar singurul lucru care nu-mi place la această carte este că nu este numerotată în pagini. N-are numere la pagini. Și spune-mi așa despre Mortina. Ți-ar plăcea așa să o întâlnești dacă ar fi un personaj real? Nu. Nu. E fricoșătoare. Un pic. Mie mi-a plăcut cartea Mortina, pentru că era amuzantă și mie nu prea mi-a plăcut că mătușa ei care locuia nu o lăsa să se joace cu alți oameni. Că dacă ea vrea să aibă prieteni și era prietenoasă cu ceilalți și ea nu-ți dădea seama că unor oameni le este frică de un zombie. Dar tu, dacă ai cunoaște-o pe Mortina în viața reală, ai fi prieten cu ea? M-aș sperea că e un zombie. Ceva ușor este ceva pentru dimineață, pentru mic dejun, energizant. Ca să îți dea o energie de dimineață, să îți dea un boost, ca să spunem așa. Ne place să vorbim în engleză și română. Tot timpul le amestecăm de stat de loc. O fac și cei mai înalți la politice, nu doar noi. Ceva care să-ți dea energie, să ne dea fier, să ne dea vitamina C, carbohidrați și antioxidanți, de la avocado, brânză, ouă.